Sau frățile Orios sunt George și da, în videoul ăsta vreau să vă zic cum am creat RBP-ul. Romanian Boys Production, pentru cei care nu știu, dar așa zic eu RBP-ul, că e mai scurt. Da. Totul a început într-o zi în lună mai, în care eram eu cu Alex pe afară și bă, nu vorbeam despre canalele de YouTube, că bă, dacă ajungem la sumă de 100 de abonați, nu știu ce facem, în fine. Da. Și nu, mi-a venit așa ideea, bă, hai să facem un canal de sketch-uri, nu, chestii de gen, ce ne mai trecut nu atunci prin cap. Bă, atunci ideea a fost, o suna chiar bine. Dar noi ne-am gândit la o chestie, că nu o să avem timp să postăm și chestii de genul. Deci, da, vă dați seama ce a ieșit. La început a fost bine ca lumea. Aveam acolo un film pus acolo, bloopers la filmare, practic ăla în care trebuia să apară, nu bloopers-ul. Ăla Q&A-ul ăla trebuia să îl punem, dar nu l-am mai pus și am pus bloopers, ca proștii. Că cea mai bună idee pe care o poate avea om. No. După aia am zis, bă, am pus videoul, numele nu l-aveam. Și nu, ne-am gândit, bă, ce nume să-i punem? Nu știu, bă, hai să căutăm pe net, zic eu. Ok, căutăm pe net acolo. Găsim acolo niște nume. Am găsit un care ne-a plăcut. Era cu niște băieți. Bine, că era într-o țară, nu mai știu cum era, ce țară era, una, nu știu, ciudată, rău. În fine. Și după aia am zis, bă, ne pune numele ca ăștia, dea un loc de numele de la țara pe care o au. Hei, ne pune țara noastră, România. Și o ieșit Romanian Boys Production. Că what the fuck, acum pe bune. Și nu. După aia am pus ăla video și am stat și am căutat să facem logo. Nu, am intrat pe o site, nu mai știu cum mai zicea Alex, știu, dar în fine. Am intrat, ne-am făcut acolo fain frumos logo-ul. Logo-ul pe care l-am făcut atunci nu l-am pus. Că nu ne-a plăcut și pe aia a zis Alex, bă, hai că fac eu. Și nu, eu atunci trebuie să plec de la el, că chestii de genul. Am plecat de la el fain frumos. Ghilimele de la el, de la el de pe stradă vreau să zic. Și nu. Deci, bă, las că fac eu logo-ul și ți-l trimit, vezi dacă îți place. Ok. Asta mă gândim, bă, cum o să arate logo-ul, bă, o să fie nu știu cum, mai nu știu cum și nu. În fine. După aia mă uit, îmi zice, dă mesaj, bă, vezi că am pus logo-ul de la canal, pentru canal. Ok. Mă uit, bă, fine. Pens, bă, da, banner nu pui. Las că pun și banner, îl fac eu acolo fain frumos. Nu, l-au făcut și pe ăla, arăta bine. După aia peste o lună, bă, ce neaba e cu logo-ul ăsta, că zici că arată ca un logo pentru fete. Efectiv arăta, avea o față pe el care semăna cu o față de fată făcută în stele. Na. Și da. După aia l-am schimbat, l-am pus pe ăsta pe care e acum. Atunci cred că mi-am pus și logo-ul ăla care l-am avut înainte, acum am altul. Asta l-am găsit pe internet și l-am scăpun ca se potrivește cu numele de la canal și nu. În fine. Și nu. Am pus banner-ul, am pus alea și am început, bă, ce idei să facem de filmări. După aia, al doilea video a fost cu trailerul la GTA în viața reală, pe care am vrut să-l punem. Am zis că-l punem, treacă, meargă, facem filmă. Da, am făcut și un scenariu, dar după aia nu ne-a mai convenit ideea, că nu mai aveam timp de el, nu mai aveam nici timp de școală. Și na, practic n-am mai avut timp pentru nimic. Și a trebuit să amânăm proiectul. Nu, după aia am zis că hai, acum pentru moment să ne ținem la vloguri din ăștia împreună. Nu, Q&A-uri, randomuri și chestii de genul, story time-uri, dacă mai punem. Sau dacă o să punem, că nu e niciunul. Și da. Cam atât cu acest video, eu am fost George și sper că v-a plăcut și ne vedem altă dată.